Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi vreau să punem în practică tot ce am învățat până acum, așa cum am promis, și să facem un videoclip despre tăierile propriu-zise la pomi. O să alegem un măr, facem tăierile la specia semințioaselor. Va fi un videoclip mai lung, dar va fi un videoclip în care vă promit că veți învăța tot ce este nevoie să știți să tăiați un pom, indiferent dacă ați mai pus mâna pe vreo foarfecă în viața dumneavoastră sau nu. Tot ceea ce trebuie să faceți este să urmăriți acest videoclip până la final și să adoptați comportamentul meu în jurul pomului, să fiți atenți la ceea ce vă spun și totodată, dacă întâlniți termeni pe care nu înțelegeți, să vă uitați în videoclipurile mele anterioare unde le explic pe toate pe înțelesul tuturor. Așa va fi și materialul de azi, va fi unul pe înțelesul tuturor, voi da toate detaliile explicit despre tot ceea ce reprezintă coronamentul pomului, tot ceea ce fac eu și dacă aveți întrebări la finalul videoclipului, vă rog să le adresați în secțiunea comentarii. Ce ziceți? Ne apucăm de treabă? Haideți să ne apucăm de treabă! Iar noi azi, acestui măr din spatele meu, îi vom aplica o tăiere complexă. Vom aplica tăieri de întreținere a coroanei, vom aplica tăieri de fructificare, pentru că omul a pornit pe rod, dar totodată vom aplica și tăieri de formare a coroanei, pentru că mai vreau să lucrez puțin în partea de sus la coroană. Iar dumneavoastră, dacă întâlniți această situație și mergeți la un măr, primul lucru pe care trebuie să-l faceți este să vă uitați la coronamentul pomului. Nu contează că de sus în jos sau de jos în sus, pentru că unii spun de sus în jos sau și așa mai departe, nu contează. Uitați-vă la el. Și primul pas pe care trebuie să-l faceți este să identificați în coronamentul pomului acei lacume, acei lăstari lacume, acele ramuri care cresc pe vertical. O să vă uitați la coronamentul pomului și o să vedeți că o să aveți în interiorul coronamentului, în partea de sus, în partea de jos, niște ramuri care cresc pe verticală drepte. Ce facem cu ele? Ei bine, 90% din cazuri, noi vom elimina acești lăstari lacomi, aceste creșteri verticale anuale din coronamentul pomului, pentru că ele nu fac altceva decât să priveze celelalte ramuri care au nevoie de prețioasa sevă a pomului. Așa cum v-am spus, le eliminăm. Cum facem acest lucru? Le tăiem la inel, adică la maxim 3 mm de locul de îmbinare cu ramura mamă. Dacă nu știți ce este tăierea la inel sau vreți să vedeți detaliat, am un material despre acest lucru. Bineînțeles că există și situații în care aceste ramuri vegetative le puteți păstra în pom doar atunci când dumneavoastră doriți să creați alte ramuri de schelet, adică niște ramuri care vor prelungi coroana dumneavoastră. Iar atunci secțiunea o puteți face în cep, adică de la locul de îmbinare cu ramura mamă puteți să lăsați ce distanță vreți dumneavoastră și vă orientați după creșterea unui mugure în direcția în care doriți dumneavoastră să garnisiți această coroană, exact cum am făcut și eu acolo. Deci ne-am înțeles, tot ce crește vertical în coronamentul pomului, la un unghi aproximativ de 90 de grade, vom elimina fără milă din tot pomul prin acea tăiere la locul de îmbinare. Singurele modalități în care putem lăsa aceste creșteri verticale este doar atunci când noi dorim să creăm alte ramuri de schelet, adică niște prelungiri atunci când noi vom tăia la cep, exact cum v-am arătat mai devreme. Avem lacomii? Haideți să-i tăiem. Simplu, nu? Acesta este primul pas. Îndepărtarea tuturor lăstarilor crescuți la un unghi de 90 de grade în coronamentul pomului. Așa am procedat și eu, i-am îndepărtat pe majoritatea, am păstrat vreo câțiva doar pentru a vă arăta câteva tehnici de tăiere, pentru că există posibilitatea, așa cum am spus, ca acești lăstari, aceste creșteri vegetative de un an de zile, să fie folosite de către dumneavoastră pentru garnisirea coroanei sau pur și simplu pentru a face o tăiere de transfer. Luăm camera și haideți să vă arăt care sunt acele situații. Și lucrurile stau foarte simplu. După cum vedeți aici, avem un lăstar care crește pe verticală. În mod normal, noi în această parte mai avem o zmicea. Dacă nu știți ce este aceea o zmicea, vă uitați în videoclipurile anterioare și o să vedeți despre ce este vorba. Noi în acest moment vom îndepărta această creștere pe verticală, pentru că trebuie să o îndepărtăm, dar o vom îndepărta printr-o tăiere de transfer. Și anume, noi vom transfera puterea de creștere pe verticală a acelei creșteri anuale în această zmicea, care anul viitor va genera țăpușe, pinte și așa mai departe, niște ramuri de rod. Același lucru facem și în acest caz, vedeți lăstarul verde, avem aici tot o zmicea. Acum, dacă pe noi nu ne deranjează și nu calcă una peste alta, venim și facem o tăiere la fel de transfer în această parte.
Mai putem întâlni același caz în multe situații. De exemplu, luăm această zmicea care o avem aici și acest lăstar, îl îndepărtăm la fel. Vom da putere în această parte a pomului. În acest caz, la fel aici, vom veni, vom face o tăiere de transfer, ducem în acea parte trecerea pomului. Aici avem, de exemplu, 2 lăstari pe verticală și o zmicea care merge pe partea orientată către exteriorul coroanei, unde ne interesează pe noi. Nu venim să facem tăierile de acest gen. Nu. Mergem și tăiem ușor oblic, astfel încât să dăm transfer către această zmicea. Mare atenție! Aici avem o creștere pe verticală, după cum vedeți, dar asta nu înseamnă că este un lacom, pentru că ea are niște ramificații acolo sus și anume întâlnim pinteni și zmicele. Aceasta a fost o creștere anuală lăsată în prelungirea unui posibil ax al pomului. Faptul că este pe verticală, faptul că prezintă ramuri de rod în devenire, nu ne împiedică ca noi să o eliminăm atâta timp cât nu ne folosește în coronament. Și ne uităm întotdeauna la baza ei și vedem că aici avem o zmicea și vom face o tăiere de transfer din această parte. În acest caz aici avem niște ramuri concurente, coroana nu este formată, nu au o creștere așa cum vedem noi, dar în schimb observ că aici avem o creștere de care ne putem folosi și astfel voi secționa toată această ramură. Să vedem dacă merge cu foarfeca aceasta, pentru că am schimbat-o pe cea care avea o foarfecă mai rezistentă. Filmez cu telefonul și de aceea nu merg să iau foarfeca de ramuri groase și uitați, cam acesta este rezultatul. Destul de simplu până aici, nu? Următorul pas, după ce ați rezolvat problema acelor lacomi și acelor tăieri de transfer, așa cum v-am arătat eu în partea de sus sau în interiorul coroanei unde ați întâlnit acest aspect, faceți cel de-al doilea pas, care la fel este extrem de simplu. Și vă uitați în interiorul pomului. Aici el trebuie să primească lumină și în interiorul lui nu trebuie să avem aglomerații de ramuri. Mare atenție, să nu facem confuzie. În intensivele mari sau în supraintensivele mari se practică forma de coroană la măr, la semicioase, pe ax, adică pomii sunt plantați foarte aproape unul de altul și distribuția șarpantelor principale și a rodului este făcută pe un ax, adică ei fiind plantați aproape unul de altul, sunt hrăniți precum pui incubator și așa mai departe, ei vor merge pe un ax, ei nu vor avea în general forma aceasta de coroană. Dar și acolo lumina trebuie să pătrundă în interiorul coroanei și același lucru trebuie să faceți și dumneavoastră. Și anume, următorul pas este să vă uitați în interior și să eliminați tot ce considerați dumneavoastră că umbrește interiorul coroanei pomului. Luăm camera și de asemenea exemplificăm, nu? Și aici trebuie să fiți foarte atenți. În materialele anterioare, atunci când v-am prezentat ramurile de rod propriu-zise și ramurile de rod în devenire, v-am spus că ramurile care cresc la o inclinație de 45 de grade sau aproximativă, ramurile care sunt de o vigoare mică, ramurile care sunt mai scurte de 60-70 de centimetri, sunt viitoare ramuri de rod. Pe acestea le găsiți în special pe interiorul pomului. Dar acestea nu fac o umbrire foarte mare. Multă lume greșește atunci când vine și secționează toate aceste ramuri. Ei pur și simplu îndepărtează rodul de rezistența pomului. Și foarte multe cazuri au fost când am văzut adevărați bonsai, că de acolo le spun eu la meri bonsai, adică ei arată foarte frumos, foarte bine, dar în schimb toate aceste ramuri de schelet și de semischelet sunt goale. Vedeți, aici avem o țăpușă, aici avem o bursă de rod, uitați, a avut fructificare anul trecut. Aici, de asemenea, avem o vatră de rod și așa mai departe. Noi nu ne atingem de acestea. Noi ne atingem în cazul în care avem niște creșteri haotice. Bineînțeles, ați putea să vă luați de acesta și de acesta, dar nu umblu la ei, sunt niște altoi de-ai mei de 2 ani, păstrez un soi aici. Și atunci ne uităm unde anume aglomerează pomul. Și observăm, de exemplu, că aceasta aglomerează în această parte și putem să o secționăm foarte simplu din această zonă. Totodată putem să eliminăm, cum fac eu aici, ramuri care sunt uzate sau care sunt deteriorate. Mai privim și ne putem uita în zona aceasta, de exemplu. Aici avem o concurență. Această vatră de rod încalcă pe această ramură, dar aici am o țăpușă, vedeți? Uitați mugurele vegetativ
Știți ce este aceea săpușă? V-am prezentat în videoclip. Facem o secțiune, vom avea rod aici, vom avea și rod aici. Vedem noi ce se întâmplă anul viitor. În această zonă vedem că aceasta ne calcă pe aceasta de aici. Uitați și dumneavoastră în coronamentul pomului și vedeți cum sunt distribuite. Văd că aceasta mi se duce în această zonă o ramură, mă ajută oarecum și de ce nu aș face eu o secțiune din această zonă, foarte simplu. Iar la această vatră de rod aș putea aplica o scurtare de aici. Și astfel eu am creat și lumină în această zonă și nici nu mai calcă o ramură pe alta. Mergem în continuare în coronament și ne uităm și către exteriorul coronamentului și vedem unde se întâmplă același lucru, de umbrire. De exemplu, aici avem o problemă, aici avem o problemă. Spre exemplu, uitați, această ramură generează o creștere mare care se duce pe interior, calcă și peste aceasta și aici, într-adevăr, nu îmi convine, îmi generează umbrire. Mă uit pe această ramură principală, văd că ea este una cheală și atunci am permis să vin să o elimin în totalitate de la inert. Pur și simplu am făcut lumină în interiorul pomului și nu voi avea alte creșteri. Mă uit și la aceasta de aici, văd că nu mă ajută pur și simplu cu nimic, ea se îndreaptă haotic către acestea din această parte. La fel pe aceasta nu am nimica, o voi elimina și pe aceasta la inert. Scuzați deranjul din curte, dar v-am spus, sunt în șantier. Observăm aici una care se duce la fel haotic, nu are ce căuta, o elimin. A rezolvat-o și pe asta, simplu ca bună ziua, nu? Așa v-am spus, este simplu, oricine poate face chestia asta și la finalul videoclipului o să vedeți că o să luați foarfeca și o să mergeți să faceți treaba asta singur, pentru că este foarte ușor. Important este să încercați și veți reuși. Cel de-al treilea pas este să mergeți în coronamentul pomului și să observați unde aveți ramuri care calcă una pe alta sau care se intersectează una cu alta sau care va urma să calce una cu alta sub greutatea frunzelor și a rodului sau care urmează să se intersecteze și să luați o decizie în privința lor pe baza informațiilor pe care le aveți. Poate una este purtătoare de rod, poate una nu este purtătoare de rod. Atunci o păstrați pe cea purtătoare de rod și o eliminați pe cea care nu poartă rod. Sau poate aplicați tăieri de scurtare. Sau poate una, chiar dacă este purtătoare de rod, merge către interiorul pomului și se va intersecta la un moment dat cu o șarpantă principală. Atunci o eliminați pe aceea și o lăsați pe cealaltă. Găsiți dumneavoastră o soluție pe baza informațiilor din videoclipurile anterioare și haideți să luăm camera de asemenea și să vedem ce facem și noi și câteva cazuri despre acest aspect. Și aici lucrurile stau foarte simplu, să vă dau un caz concret. De exemplu, avem aceste două ramuri. După cum vedeți, aceasta lovește în aceasta. Și le caracterizez pe ambele. Prima de aici, în continuă o ramură de semischelet, prezintă un pinten, deci ea va fi purtătoare de rod, iar aici unde am tăiat acea lacomă și am făcut o tăiere de transfer, ea mai prezintă o zmicea, deci aceasta va genera rod. Și se duce totodată într-o zonă liberă, în care nu mă deranjează pe nimic. În schimb, această zmicea de aici calcă pe ea, îmi iubrește această subșarpantă de aici și nu folosește la nimic. Acum, ce fac? Pe care o elimin? Pe aceasta sau pe aceasta? Categoric o eliminăm pe aceasta. Dar ne uităm și aceasta cu ce se îmbină și vedem că provine dintr-o bursă de rod. Nu se vede foarte bine aici, să focalizăm pe partea aceasta. Vedeți? Ea provine dintr-o bursă de rod, la baza unei burse de rod, aici chiar a avut un fruct. Și astfel, eu o voi elimina la inel din această parte. Și mi-a rămas și o ramură de rod care nu mă deranjează cu absolut nimica în coronamentul pomului. Mergem mai departe și le observăm pe acestea două de aici. O avem pe aceasta, pe care am scurtat-o eu mai devreme, și o mai avem pe aceasta. Aceasta vedem că este purtătoare de rod. Uitați, avem țăpușe, avem zmicea, avem pinten. După cum vedeți, aceasta are doar un pinten și în partea aceasta este cheală. Automat că o elimin pe aceasta de la inel fără nicio milă. Da? Acum facem o paranteză și ne uităm pe această ramură. De fapt și de drept, ea este o ramură de 2 ani.
și ne uităm încotro se duce ea. Și vedem că se duce în partea interioară a pomului și aici ne deranjează pentru că va face umbră. Noi putem să facem felul următor. Facem o tăiere de scurtare de aici și lăsăm aceste de 2 țepușe pentru fructificare. Mai facem o tăiere de scurtare de aici și o mai eliminăm pe aceasta de la inel. Și astfel noi avem un rod care nici nu umbrește și nici nu ne deranjează și nici nu merge prea în interiorul pomului. Aici, aceeași situație. Avem 2 ramuri care calcă una pe cealaltă sub greutatea rodului, se umbresc și așa mai departe. Automat, noi vom alege una dintre cele 2 pentru a o păstra. Ne uităm dacă putem să facem vreo scurtare sau ceva de acest gen. Dacă aș scurta-o pe aceasta din această zonă, nu va mai rămâne nimic. Îmi va rămâne doar ramura aceasta care calcă pe asta mică aici nu are nicio problemă. Teoretic mă uit la ea și văd că aceasta undeva la bază este cheală, aceasta este mai bogată, aceasta merge într-o zonă în care pe mine nu mă deranjează cu nimica și atunci voi renunța la aceasta și o voi scurta la inel, astfel încât ea să nu mai genereze alte creșteri. Prin acest fapt am dat voie totodată și luminii să intre în această zonă. Hai că eu zic că începem să ne pricepem și reușim să învățăm să tăiem un pom mai bine decât acei profesioniști care vin și vă creează tot felul de bonsai prin curte. Pomul a început să ia un pic de formă, am îndepărtat tot ce a fost vertical, am făcut lumină în coronamentul pomului, am eliminat și am rezolvat conflictele din interiorul pomului unde călcau, unde se intersectau. Acum ne vom îndrepta privirea către vârfurile acestor ramuri de semischelet, acestor ramuri secundare, pentru că acolo se va dezvolta pomul în viitor și acolo va trebui să ne uităm dacă avem ramuri de rod, dacă avem ramuri de rod în devenire. Noi le cunoaștem deja pentru că le-am prezentat în materialele anterioare și vom căuta să formăm, să orientăm coroana în ce parte se va duce ea și să mai eliberăm și din spațiu acesta periferic al coronamentului pomului. Luăm de asemenea camera și exemplificăm cât putem. Și haideți să luăm exemplu acestei formațiuni din această zonă. Chiar dacă nu se înțelege foarte bine și nu se vede foarte bine, pentru că și multe persoane îmi pun poze și spune: domnul Tiberiu, cum să tai, dar pe o poză nu se vede că aceasta merge pe centru, că aceasta vine spre mine, că aceea se duce încolo sau că aceea de acolo are o direcție. Așa, sunt sigur că ne vom înțelege. Și observăm că aceasta provine dintr-o ramură de schelet și susține această formațiune. Dacă începem din această zonă, observăm că la toată lungimea acestei ramuri avem o garnisire cu pinteni. Adică această ramură este o viitoare bursă, respectiv vatră de rod. Ba chiar aici ramifică undeva cu o zmicea, care și aceasta va deveni purtătoare de rod, iar ea continuă pe verticală cu această ramură de aici. Ce faceți dumneavoastră? Pentru că veți întâlni aceeași situație. Nu scurtați sub nicio formă zmiceaua, pentru că v-am explicat de ce să nu faceți acest lucru. În schimb, veți face o tăiere de transfer. Veți lua puterea pomului de a se aduce pe verticală și o transferați în această zmicea și astfel ea se va garnisi cu rod. Dacă dumneavoastră vreți să măriți coroana în această parte, atunci puteți să secționați în această zonă la un mugure care se îndreaptă în zona în care aveți dumneavoastră nevoie de o ramură. În această zonă deja am făcut această tăiere, în acea zonă deja am făcut acea tăiere de transfer. Mergem mai departe și o vedem pe aceasta de aici. O ramură se duce în partea aceasta și una mi se duce în partea aceasta. Vedeți dumneavoastră, acestea două ajung să calce pe aceasta. Fapt care nu-mi trebuie pentru acest lucru, eu fac o tăiere de transfer aici sau pot să fac una și aici, nu este absolut nicio problemă. Mergem la următoarea ramură și la fel observăm același lucru. Eu am tăiat verticalul, că așa am spus că facem la început, tăiem ramurile verticale și vedem de asemenea că avem, acesta este tot un pinten cu acei muguri slab dezvoltați, care v-am spus că pintenul poate depăși uneori 5 cm, dar are niște muguri subdezvoltați. În schimb, vedem aici o zmicea, un alt pinten, purtător de rod, de asemenea, o ramificație în acea parte și una care merge pe vertical. Eu voi tăia la inel aici, voi face o tăiere de transfer și pot face și o tăiere de scurtare la un mugure, pentru că eu vreau să-mi genereze o creștere în această zonă. În această zonă, la fel,
am două ramuri care se duc într-un loc în care nu trebuie. Aceasta merge către zona care vreau eu, scurtez de aici, tai fără nicio problemă, pot să scurtez și ramura cu o treime. Același lucru se întâmplă și în acest caz, vreau să o păstrez pe aceasta și le elimin pe aceste de aici. Vedeți? În acest caz nu mă interesează aceste creșteri, voi păstra formațiunea de rod în devenire. Gata, dragilor, haideți că nu a fost prea greu, nu? Am eliminat verticalul, am făcut lumină în coronament, am rezolvat conflictele dintre ramuri, am făcut aceste tăieri de transfer pe toată periferia coronamentului în funcție de acele ramuri de rod, am păstrat ramurile purtătoare, ramurile în devenire, așa cum am crezut noi de cuviință. Acum, ultimul pas care ne-a mai rămas este să ne uităm în coronament și vedem acești lăstari. Vedeți că sunt așa, într-o parte, în alta și mai departe. Acelora, dacă considerați că este nevoie, le vom face niște scurtări, dar nu la toți. Mare atenție! Cu cât scurtăm mai mult, cu atât răspunsul pomului va fi puternic. Din punctul meu de vedere, majoritatea le putem lăsa așa și o să iau camera să vă detaliez imediat. În schimb, poate unii sunt prea lungi și va trebui scurtați. Haideți să luăm de asemenea camera și să facem un comentariu mic și asupra acestor aspecte. Acum, așa cum am spus, mare atenție, multe din aceste creșteri sunt zmicele, care nu le tăiem sub nicio formă. Nu ne atingem de ele pentru că sunt viitoare ramuri de rod, sunt ramuri de rod în devenire. Dar mai putem întâlni și creșteri anuale, cum este aceasta de aici, pe care pur și simplu am lăsat-o pentru a forma coroana. Hai să o iau mai de departe, așa poate se vede mai bine. Ei bine, la acestea le putem face niște scurtări fără probleme. Observați? Acum, eu vă sfătuiesc să scurtați o treime din ramură, dinspre vârf spre interior, pentru că acest lucru nu va genera o creștere foarte puternică și o să vă detaliez imediat despre ce este vorba. Deci aceasta, cum se duce aici, mă uit pe suprafața ei și văd un mugure care va merge în zona în care eu doresc să continui coroana și voi face o secțiune oblic în zona aceea. La fel cum este și cazul de aici, voi aplica o scurtare. Mare atenție, niciodată să nu faceți scurtările la aceeași dimensiune pe înălțime, adică să scurtați una de acolo și una de acolo. Întotdeauna faceți-le în scară. La fel cum este și aceasta de aici, vedeți, merge până sus, o pot scurta, dar o să o las pe aceasta, în schimb o să o scurtez pe aceasta de aici. Foarte mare grijă cu scurtările pentru că ne vor da dureri de cap cu creșterile dacă insistăm prea tare. Ne-am înțeles și cu scurtările, da? Cam acesta ar fi un alt pas de făcut, scurtarea acestor ramuri anuale. Acum am spus că răspunsul pomului va fi unul diferit de fiecare tăiere în parte. Să spunem că aceasta este ramura mamă, mâna mea este ramura mamă și aici este locul de îmbinare și aceasta este ramura vegetală. Dacă dumneavoastră scurtați o treime, răspunsul pomului va fi niște creșteri foarte ușoare. Mare atenție! Această ramură nu are nicio altă creștere pe totalitatea ei. Nu prezintă decât muguri vegetative. În schimb, dacă dumneavoastră tăiați jumătate din ea, răspunsul pomului va fi unul puternic. El va genera niște creșteri, niște lacome. Din ea n-am rezolvat nimica, a trecut anul. Dacă tăiați încep, atunci răspunsul va fi unul agresiv. Va lăstări din această zonă și va crește foarte mult și tocmai de aceea ne întâlnim cu stuful acela în pom. Tăierea la cep, aveți un videoclip despre ea, se face doar atunci când vreți să generați creșteri noi, la semințioase cel puțin, pentru a garnisi coroana. În schimb, la sâmburoase, tăierile în cep sunt foarte indicate și o să vedeți mereu despre ce este vorba. Haideți să luăm puțin camera, să prezentăm în ansamblu pomul și după aceea să facem comentariul de final de videoclip. Cam aceasta este și ceea ce am scos din pom, nu este nici mult, nu este nici puțin, dar pe această cale vreau să trag un semnal de alarmă. De fapt, de drept să vă dau un sfat. Nu cădeți în patima de garnisirii pomului, adică intri în el și îl tai
până nu mai poți, până îl faci la fel ca pe un tuia sau ca pe un bonsai, foarte frumos. Am văzut foarte multe cazuri în care toate aceste ramuri principale sunt degarnisite și avem ceva creșteri doar în vârful lor. Nu faceți acest lucru pentru că este total greșit. Puteți să lăsați mai mult sau mai puțin, faceți o normare a rodului în funcție de vigoarea pomului. O să facem un videoclip în care o să discutăm și despre cum vă dați seama de ce putere are pomul respectiv pe care îl tăiați. Dar pomul trebuie să aibă și ramuri în care să facă frunze, nu numai fructe. Și în interiorul lui trebuie să fie un oarecare echilibru. Așa că nu tăiați mai mult decât este nevoie. Ați văzut, dragilor, nu este mare lucru. Oricine poate face chestia asta dacă încearcă. Luați foarfeca, luați firăstrău, mergeți în grădină, puneți-vă acest videoclip sau oricare vreți dumneavoastră și uitați-vă, tăiați atât cât este nevoie și sunt 100% sigur că veți reuși. Și dacă anul ăsta tăiați 10, anul viitor veți tăia 20, anul viitor veți tăia 30 și așa mai departe, veți deveni un adevărat profesionist. Deci, încă o dată repetăm, mai întâi de toate, eliminăm tot ce este vertical și din cele verticale le păstrăm doar pe cele care vrem să formăm o altă coroană, să completăm coroana. Facem lumină în coronamentul pomului, vedeți aici, așa cum am spus, dar când faceți lumină aveți grijă la ramurile acelea mici, nu le tăiați, pe acelea mai mici de 25-30 de centimetri nu le tăiați pentru că acelea sunt purtătoare de rod. După ce faceți acest lucru, rezolvați conflictele dintre ramuri din interiorul pomului, după aceea faceți tăierile de transfer, așa cum am arătat la vârfurile care vă rămân, mergeți în periferia pomului și faceți scurtări doar acolo unde este nevoie și tăiați cât este necesar, astfel încât să încadrați pomul oarecum într-un spațiu al lui, să fie proporționat corect, adică să nu aibă mai multe ramuri în partea aceea și mai puțin în asta, nici mai multe într-o zonă, nici în altă parte, ea să aibă oarecare simetrie și țineți foarte mult cont de ramurile de rod în devenire și de ramurile de rod purtătoare pe care nu le eliminați, pe care vi le-am arătat și eu azi și pe care le puteți vedea și în materialele mele anterioare. Și vor mai fi doar două materiale despre ramurile de rod la semințoase, despre ramurile de rod propriu-zise, care vor apărea săptămâna viitoare. Acest tip de tăiere este valabil și la păr, decât că la păr coroana se formează în jurul unui ax. Vom face ceva tăieri și acolo. Momentan în grădină nu am niște peri foarte dezvoltați, dar voi merge la celelalte livezi unde am și acolo vom face tăieri. Vom prezenta tăieri și la prun, vom prezenta tăieri și la alte specii. Vom merge la livezile celelalte pe care le am, la grădinile celelalte și vom face pe cât posibil niște tăieri și acolo, astfel încât să înțelegi. Așa că, dragilor, luați foarfecă, luați fierăstrău și mergeți și apucați-vă de treabă, pentru că de dumneavoastră depinde totul. Poate aduceți pe cineva în curte și credeți că vă face un lucru extraordinar, dar de fapt și de drept el v-a făcut o tâmpenie. Mulți vin și vă taie pomul doar ca să arate foarte bine și în schimb pomul acela a fost cum să spun eu, privat de toate ramurile de rod, acele de garnisiri care v-am spus eu. Mare atenție, aici tăiem în grădină, nu tăiem în intensivă. Vorbeam de fierăstrău. Aveam și fierăstrău la mine, nu l-am folosit, dar cu siguranță îl voi fi folosit într-un material anterior. Până la care eu vă doresc toate cele bune și să ne revedem cu bine atunci. V-am pupat!